întâmplare. Sunt nebune de belșug pentru praza de sub lucru. Mânați, băi! S-a spunea măiam bătița Traian și-a încălecat piucal învățat. Și-a odea frute mătase căvița de groasă. Mânați, băi! Și scăr s-a ridicat, ca s-a leat cu loc curat, de arat și semănat și gata s-a apucat. Când bunete de arat, nu zici și cum mai zici, s-a apucat într-o joi cu trucul 12 voi. Mânați, băi! Și prin brazi asemănat, brumărul și grâu de vară să dea Domnul să răsară. Și când lucrul a sfârșit, iată mare s-a stârnit, un vânt mare pe pământ și ploi multe după vânt. Pământul i-a răcorit și sămânța a încolțit, la lună, la săptămână își umplu cu aur mână. Și se duse ca să vadă, de-a dat Dumnezeu roadă și de-i grâu răsărit și de-i spicul aurit. Mânați, măi! Și din graș pe loc a scos un alt cal mai năzdrăvan cum îi place lui Traian. Negru ca corp, iute ca foc, de nu-l prindea loc. Cu coape de argint ce sunt porni nici l-a fugit. El voios a încălecat, la tichina a plecat și oțel a cumpărat ca să fac sece în mar pentru șerător tari, să fac sece în uși pentru copilași băinici. Bine și vecine și vreo trei babe bătrâne care știu rândul la pune. Și pe toți au dus și pe toți au pus la lucru pământului în răcoarea vântului. E cu stânga apucau și cu dreapta sucerau și prin an înaintau de parcă înătau. Mânați, băi! Hai, hai! Alți în urma lor legau, cu le mândră ridicau și pe toate le cărau în capul pământului, în bătaia vântului. Arie pe loc făceau și grunze, erau harabane, încărcau și la mare le porneau. Și tunau deasupra în coș grul, mărțele ceros, de sub piatră încovată, cu cea făină curată. Și ce nea mare ce nea, din soarea se aștenea, apoi pâine plămâdea și o lăsa până găspea. O lăceică învârtea pe lopată, mi curca și în dor mi arunca. Apoi iară cu lopata rumei ni scoate și gata. Atunci împarte vreo cinci la flăcăie cei voini și împarte trei colăcei la copiii mititei. Mânați, măi! Cum a dat Dumnezeu an, o de mândre lui Traian, astfel să dea și la voi, ca să avem parte și noi. Să vă fie casa casă, să vă fie masa masă, tot cu mesele întinse și făcliile aprinse. Și la